Bună ziua! Bine v-am regăsit! Astăzi vom face fasole păstăi cu usturoi și roșii. Pentru a prepara această rețetă ne trebuie 1 kg de fasole păstăi, spălată, curățată și apoi ruptă în bucăți, 2 cepe tocate, 3-4 roșii curățate de coajă și tocate. Ca să le curățăm mai ușor, mai întâi dăm cu cuțitul pe toată suprafața roșiei, apoi scoatem cotorul și curățăm coaja. (5-6 căței de usturoi, 300-400 de ml de apă, o legătură de pătrunjel tocată, 3 linguri cu ulei, piper și sare. Punem uleiul la încins într-o cratiță. Când s-a încins, adăugăm ceapa și o lăsăm până ce se înmoaie, amestecând din când în când. Ceapa s-a înmuiat, acum punem fasole, sare și piper proaspăt măcinat. Amestecăm. Adăugăm apa, nu trebuie să acoperim fasolea, punem cam până la jumătate. Amestecăm puțin. Acoperim cu capac și lăsăm până ce fasolea se înmoaie. Amestecăm din când în când. După 20 de minute păstăile s-au înmuiat. La voi poate dura mai mult, depinde de tipul păstăilor pe care le aveți. Acum punem roșiile. Amestecăm. Și mai lăsăm pe foc 10 minute, așa fără capac. La sfârșit radem usturoiul. Amestecăm. Închidem focul și punem verdeața. Amestecăm din nou. Acoperim și lăsăm pentru 10 minute să se întrepătrundă aromele. Apoi putem servi. Vă mulțumesc că ați urmărit rețeta de azi. Dacă v-a plăcut, vă invit să vă abonați la canalul meu și să dați like rețetelor care vă plac. Pentru dumneavoastră este gratuit, dar pentru mine înseamnă foarte mult. Vă doresc o zi minunată!